Am realizat această coloană în tehnica stuco venețian. Pentru stucul venețian, timpul nu trece. Această tehnică a fost descoperită în Veneția și astăzi este încă folosită ca o tendință actuală. Tencuiala venețiană sau imitația marmurei este o opțiune populară pentru doritorii de a avea un finisaj de perete luxos și elegant. Consider ca specialist că este o alegere excelentă pentru orice spațiu în care se dorește crearea unei atmosfere sofisticate și spectaculoase.